recorduri pe care le-ai bătut și le trecem doar în revistă pentru că nu mai avem timp. Primul creator de modă care a făcut shooting într-o groapă de gunoi, adică dacă a făcut într-o groapă de cimitir, trebuie să nu facă și într-o groapă. Ideea pe o groapă de gunoi, că era cât un munte. Mă rog, da, exact, da. 130 de premii internaționale în meseria lui și 5.000 de prezentări naționale și internaționale. Cred că, cel puțin pe plan local, în 32 de este, ani, da. Da, este da, un record. Și cineva mă întreba... Și milioane de metri de material. Da, nu, 5 milioane de elastic folosit, nu metri, nu știu. Eram multimiliardar dacă făcea 5 milioane de... milioane de metri de elastic. Elastic pentru, pentru lenjerie, femei, bărbați, lenjerie, da. Da. Hai să vedem această prezentare, care ai spus tu că se numește Asymmetric Clubbing, da. Pe care o găsiți pe cbexclusiv.ro. cbexclusiv.ro, dă-i drumul, maestre. Oh,
Data trecută ai spus că nu am colecția short-uri. Simetric. Da, da. Dar nu mai slip-uri. Uite, ți-am adus și shorturile pentru că ai spus că n-am short-uri. Am și short-uri. Nu am spus că n-am. Te-am întrebat cum e corect să ieșim pe plajă. Colecția Simetric, cea mai nouă, cred, nu? Cea mai recentă. Da, e cea mai nouă și care, repet, este în vânzare pe cbexclusiv.ro. Cbexclusiv.ro. Nu știu dacă ați observat și mai mult ca sigur nu. Asta înseamnă să fii profesionist. Nu știu dacă profesionist. Tu te-ai văzut? Deci stătea Cătălin ca leu în cușcă, așa să uită la fiecare. Păi, dar normal, trebuie să mă uit să văd dacă am îmbrăcat bine. Uite, după 30 de ani încă unul mai poți. Unul din manechin a îmbrăcat tricou invers. Nu contează. Dar nu se spune care. Nu se spune. Poate că îți dă o altă idee pentru viitoarea colecție asime. Invers asime, viceversa. Da, nu, sunt foarte atent la detalii și asta poate că face diferența între mine și alți creatori. Exact, exact. Nu mai